Da. Bună ziua! Am organizat această conferință de presă pentru a anunța candidatura la președinția României ca independent. Conștientizăm cu toții că în momentul de față o mare problemă o constituie salariul minim de 900 de lei, 200 de euro, iar acest lucru le este imputabil în totalitate partidelor politice, care astăzi sunt structurile mafiote cele mai consolidate și mai bine organizate din România. În ultimii 25 de ani, clasa politică în integralitatea ei a elaborat și perpetuat un set de legi ce permite devalizarea banului public. În prezent, din 10 lei cheltuiți din fonduri publice, ca medie 6 lei se fură, 60%, iar în unele cazuri, furtul merge până la 80%. Niciun președinte și niciun partid politic nu au încercat măcar să schimbe acest mecanism generalizat de deturnare a banului public. Mai mult, Parlamentul a devenit un adevărat scut pentru cei corupți, încercând din răsputeri să subordoneze toate instituțiile statului, cu precădere justiția, care este esențial să rămână independentă. Taxele și impozitele sunt atât de mari, nu pentru a moderniza învățământul, sănătatea, armata sau cultura, ci pentru a permite achiziții publice, ale căror costuri sfidează bunul simț. Așa s-a ajuns, de exemplu, ca un kilometru de autostradă să fie la noi chiar de 10 ori mai scump decât într-o țară dezvoltată a Uniunii Europene. Trăim într-o țară, într-o Românie, care are cea mai scumpă benzină, dar cel mai mic salariu din Europa. Clasa politică lumina astfel demnitatea și mântuirea de români. Situația se poate schimba numai prin intervenția fermă și energică a populației, a românilor liberi, care își iubesc țara și care doresc să îngenuncheze mafia politică. Cer votul cetățenilor pentru modificarea Constituției prin referendum, astfel încât legea fundamentală a țării să statueze următoarele. 1. Sunt interzise numirile în funcții publice, la nivel central sau local, pe criterii politice, excepție făcând cerere prefect, secretar și subsecretar de stat. 2. Conducătorii, la nivel central sau local, ai instanțelor judecătorești, ai parchetelor, inclusiv DNA, și ai poliției, sunt desemnați prin votul direct al cetățenilor cu ocazia alegerilor locale. Candidații nu pot avea sprijin politic, iar o persoană va deține maxim 2 mandate, dar nu consecutive. 3. În România este obligatoriu controlul reciproc al instituțiilor statului. La fel ca în cazul persoanelor fizice, nicio instituție nu poate fi mai presus de lege. 4. Achizițiile publice se pot face numai prin licitații publice, organizate cu cel puțin 90 de zile înainte. Singurul criteriu de adjudecare este prețul, iar contractul semnat nu poate fi amendat ulterior în niciun fel. Modificarea Constituției va obliga în acest mod partidele politice și Parlamentul să se reformeze din temelii și va face posibil ca în 4 ani salariul minim să ajungă la 500 de euro. Astfel, cei peste 3 milioane de români care muncesc astăzi în străinătate se vor putea întoarce pentru a lucra în țară. Marile realizări ale unei națiuni au la bază idei simple, dar împărtășite și susținute masiv de populație. De aceea, chiar dacă președintele țării are puține prerogative în politica internă, în mare parte acestea fiind ale guvernului, poate însă convoca un referendum pentru modificarea Constituției. Cei care vor refuza să pună în aplicare hotărârea românilor astfel exprimată, vor trebui să răspundă în fața legii. Întrucât candidez ca independent, fără susținerea unui partid politic, le cer sprijinul celor care nutresc aceleași convingeri și speranțe și apelez la voluntari din toată țara pentru strângerea celor 200.000 de semnături necesare depunerii și validării candidaturii și pentru a avea o reprezentare în toate cele 18.000 de centre de votare. Totodată îi cer guvernului, ca ținând cont de norma de reprezentare stabilită de lege, să organizeze cel puțin 3.000 de secții de votare în străinătate,
Iar dacă acest lucru nu este posibil, să le permită românilor, care la data alegerilor nu vor fi în țară, să utilizeze votul electronic. Am convingerea că cei din clasa politică actuală vor face tot posibilul să împiedice alegerea unui președinte independent, care să le anuleze uriașele privilegii de care se bucură în prezent. De aceea îi chem pe toți românii liberi să participe la o adevărată revoluție pașnică, al cărui scop este să integreze cu adevărat România în Uniunea Europeană și să consolideze parteneriatul strategic cu Statele Unite ale Americii. Candidatura mea se desfășoară și va fi făcută campania electorală sub sloganul Românii liberi îngenunchează mafia politică, o aveți aici în spatele meu. Aceasta este declarația pe care o fac cu ocazia lansării candidaturii, dacă aveți întrebări. Ce tip de președinte intenționați să fiți în cazul în care ați fi ales? Aveți un model politic internațional, să zicem? Președintele României acționează strict în conformitate cu prevederile Constituției. Cred că nu se poate face comparație cu alți președinți, pentru că legea fundamentală diferă de la țară la țară. În orice caz, cred că președintele României trebuie să activeze strict în coordonatele și în cadrul atribuțiunilor prevăzute în litera și spiritul Constituției. Dacă îmi permiteți, v-aș întreba în calitate de fost lider, până la urmă, al PNL, cum vedeți noastră actuala politică a partidului de fuziune cu PDL? E un lucru foarte bun. Vreau să vă reamintesc că eu am fost cel care, acum câțiva ani, am militat pentru o alianță cu Partidul Democrat Liberal. Atunci când s-au făcut alegeri pentru funcția de președinte al Partidului Național Liberal și în care s-a stabilit linia politică a partidului. Astăzi se face ce trebuia să se facă acum 5 ani. Sigur, e bine mai târziu decât niciodată, ar fi fost mult mai bine să fie avut loc acest proces cu mult mai devreme. De fapt, consolidarea dreptei în România trebuia să aibă loc până în anul 2000, când PNL-ul trebuia să funcționeze cu PNTCT-ul sub denumirea de Convenția Democrată și să asigure în România un partid de centru-dreapta puternic, capabil să se opună în mod eficient PSD-ului. Astăzi eu privesc favorabil, un lucru bun pentru România, indiferent cum privesc eu, pentru că și țara noastră, ca și alte țări, trebuie să aibă două partide puternice, de forțe sensibile egale, astfel încât în Parlament să existe o opoziție puternică. O țară nu se poate dezvolta eficient dacă nu există opoziție, ci din contră dictatură a unei majorități copleșitoare. Ați discutat cu colegi din PNL despre această candidatură? Nu. Eu consider în acest moment partidele politice, după cum v-am spus, structuri mafiote extrem de bine organizate și consolidate, care au, practic, au blocat România în drumul integrării corecte în Uniunea Europeană. Din cauza partidelor politice nu putem să ne integrăm în Schengen. Partidele politice și Parlamentul au acreditat ideea că instituțiile statului și, în deoseb, justiția sunt aservite politic și iau decizii politice. În acest moment, într-un partid politic, nu poți pătrunde decât dacă aderi la această structură de tip mafiot. Interesele sunt atât de mari încât orice competență nu are niciun fel de șansă în România să ocupe o funcție publică și mai ales să-și impună ideile în practică. Pe care, de consecință, nu am ce discuta cu partidele politice și mă aștept la atacuri din partea acestor partide politice. Eu mă adresez, așa cum numesc eu, românilor liberi care doresc
o schimbare fundamentală în România și vreau să fiu bine înțeles, eu nu contest existența partidelor politice și a Parlamentului ca instituții. Ele vor trebui să rămână în România. Ele, în schimb, trebuie să reformate din temelii. Trebuie să nu mai aibă competențele de astăzi. Trebuie ca forțele politice, partidele politice, Parlamentul să nu mai poată face numiri în funcții în administrația centrală sau locală. Astăzi, până și portarul de la un spital dintr-o localitate, eu știu, dintr-un anumit județ al țării, este numit pe criterii politice și, evident, toate aceste persoane numite pe criterii politice contribuie la devalizarea banului public, contribuie la o activitate ineficientă a instituțiilor statului cu consecințe asupra salariului minim. Că până la urmă, nu neapărat romii au creat ideea care există în Europa Occidentală despre România, ci clasa politică, faptul că avem cea mai scumpă pensiune și cel mai mic salariu. Aici este problema noastră. De asta suntem priviți așa cum suntem priviți. Și vă pot spune că România în acest moment nu are nimic în minus față de alte țări din Uniunea Europeană care au salarii mult mai mari. Singurul lucru care îl avem noi este furtul masiv din banul public, care a făcut ca salariul să fie cel mai mic în Europa. Bun. Vă mulțumesc și o să ținem legătura în continuare în timpul campaniei electorale. Aveți și comunicatul aici.